Mereu am marcat momente din viața mea prin filme. Câți ani aveam? Unde le-am văzut? Sau cine era cu mine? E unul dintre lucrurile care fac filmele să fie magice. Mai mereu era un film pornit prin casă în copilăria mea, ca sunet de fundal, un mod de a pierde timpul sau o oportunitate ca familia să se adune. Eu, tata și mama. Exista o dinamică interesantă în familia noastră, în care tata era fan filme SF și de acțiune, iar mama era fană filme de dramă sau romantice. Râdea mereu de tata că vede pentru a 10-a oară un film pe care îl știe pe de rost, iar el îi spunea citatele lui preferate din acel film. Eu gravitam mai mult către alegerile tatălui. Știa mereu tot ce e bun de văzut la televizor și cu el mă învârteam săptămânal prin magazinul de închiriat casete video. Da, am prins acea perioadă când trebuia să duci înapoi caseta derulată până la capăt ca să nu plătești o taxă în plus. Și tot cu el am intrat pentru prima oară într-un cinema. Aveam 10 ani și proaspăt ajuns în oraș era filmul Ziua Independenței, cel din 1996, pentru că despre cel din 2016 nu discutăm. M-am așezat entuziasmată pe scaunul de cinema și m-am lăsat condusă într-o invazie extraterestră cum nu mai văzusem până atunci. Și așa, Ziua Independenței a marcat pentru mine începutul unei călătorii lungi printre filme. Filmele din franciza Alien le-am văzut în sufrageria apartamentului nostru, cu inima în gât și o pătură pe cap, dar voiam să văd cum Ripley îl prinde pe extraterestru. Tata era un die-hard fan al lui Bruce Willis. Am urmărit cu el toate filmele greu de ucis și în scurt timp am ajuns și la al 5-lea Element, care a devenit rapid un SF clasic foarte bun pentru mine. Le are pe toate. Extraterestri antici, nu cei de pe History, mașini zburătoare, o misiune de a salva omenirea, un personaj negativ cu freză de influencer, Lilu Multipass, extraterestri mercenari cu o mândrie exagerată și un Bruce Willis in his prime. Nu poți da greș cu toată combinația asta. A urmat apoi întâlnirile cu Neo și Agent Smith, care m-au făcut să cad prin vizuina iepurelui și să ajung în țara minunilor, ca să-l citez pe Morpheus. Și să mă întreb, mai în glumă sau mai în serios, dacă de fiecare dată când am un déjà vu, mă aflu în Matrix. Când am văzut prima oară Close Encounters of the Third Kind, eram deja familiarizată cu nave spațiale mari. Dar wow, cât de mult m-a uimit cea din filmul ăsta. Ani de zile mi-a rămas imprimată în minte secvența cu cele 5 tonuri muzicale folosite pentru a stabili o conexiune între oameni și extraterestri. Cinci tonuri ce se transformă într-o sinfonie superbă de sunete și lumini. Close Encounters of the Third Kind este și va rămâne un clasic de referință al filmelor SF. Toate filmele astea mi-au făcut tranziția spre ceea ce urma să devină unul dintre genurile mele preferate, filmele SF despre călătoria în spațiu. Și îi datorez asta mare parte tatălui, care era cot la cot cu mine în toată aventura asta vizuală spațială. Pe lângă vizualul spectaculos și misiunile la limită care definesc genul ăsta de filme, mai există ceva ce le leagă. Căutarea unei conexiuni cu cei dragi care sunt la ani lumină distanță, la sisteme solare distanță sau în alte dimensiuni spațiale. Pentru că oricât de fain și spectaculos e spațiul, te poate face să te simți gol și mic. Există o nevoie de o conexiune cu ceva familiar și cald, o înlocuire a monologului interior pe care vidul spațial te obligă să-l ai cu un dialog. Iar acest dialog se realizează prin mesaje video, audio sau text între cel aflat în spațiu și persoana pe care a lăsat-o în urmă pe pământ sau pe care o caută.
Armageddon și Deep Impact sunt două filme care au avut premiera în același an și au povești foarte similare. Salvarea omenirii de amenințarea unui asteroid sau unei comete care urmează să lovească Pământul. În ambele filme, soluția de salvare vine sub forma unui sacrificiu uman, a lui Harry Stamper în Armageddon și a întregii echipe Messiah în Deep Impact, care detonează o bombă nucleară pentru a distruge asteroidul și respectiv cometa. Înainte de a se lansa în misiunea salvatoare, cei aflați în spațiu intră într-un apel video cu persoanele dragi pentru un ultim rămas bun. Echipa Messiah își ia la revedere pe rând de la familiile lor, iar Harry Stamper de la fiica lui. Grace, I know I promised you I was coming home. Looks like I'm gonna have to break that promise. Este un moment intim în care totul se oprește și focusul este plasat pe transmiterea mesajului între cei doi. Nu o să ne mai vedem, dar o să fiu mereu lângă tine. I'll look in on you from time to time, okay, honey? I love you, Grace. I love you too. Gotta go now. În Contact, Ellie este un doctor în știință care caută dovada faptului că nu suntem singuri în univers. Își petrece ani întregi ascultând semnale radio primite din spațiu, căutând acel mesaj unic al unei vieți extraterestre. Iar mesajul vine într-un final de pe Vega, o stea aflată la 26 de ani lumină de noi. Acest prim contact vine la pachet cu o serie de instrucțiuni de transport, care odată descifrate îi oferă șansa lui Ellie să facă un al doilea contact cu extraterestri. După o călătorie în spațiul necunoscut, ajunge pe Vega, unde îi întâlnește pe extraterestri care iau forma tatălui ei decedat pentru a-i oferi un mediu cald și familiar de interacțiune. Ellie primește o conexiune sub forma unui pachet emoțional care nu poate fi ușor de explicat și înțeles. Reîntâlnirea cu tatăl ei și contactul cu o specie extraterestră. În Moon, Sam Rockwell face o treabă excelentă ca un astronaut care lucrează pe lună pentru o companie care extrage un gaz ce va putea ajuta Pământul să scape de o criză energetică. Contractul lui de muncă urmează să expire curând, ceea ce îl va readuce înapoi pe Pământ lângă familia lui. Însă, în urma unor situații neașteptate, nu mai poate pleca și îi sună fiica printr-un apel video. Neputința de a ajunge pe Pământ ia amploare în acest cadru solitar. Interstellar are poate una dintre cele mai emoționante și memorabile scene de mesaje video transmise în spațiu. Întors de pe planeta lui Miller, unde o oră e echivalentul la 7 ani pe Pământ, Cooper află că au trecut 23 de ani cât el a fost acolo, timp în care copiii lui au crescut și au ajuns la vârsta lui. Se uită la echivalentul la 23 de ani de mesaje video adunate în timp ce el a explorat o planetă preț de 3 ore. You aren't listening to this, I know that. All these messages are just drifting out there in the darkness. Iar impactul emoțional e pe măsură. Conexiunea se realizează, însă cu o pierdere temporală care nu mai poate fi recuperată și care adaugă gravitate existenței lui Cooper. În The Martian, astronautul Mark Watney se află pe Marte, unde supraviețuiește unui furtuni, însă e considerat mort de către cei de pe Pământ. Aflat singur pe o planetă ostilă, găsește modalități de a supraviețui și încearcă să ia legătura cu NASA pentru a-i anunța că trăiește. În momentul în care conexiunea se stabilește, monologul lui se transformă într-un dialog sub formă de mesaj scris cu cei din echipa NASA, iar sentimentul de regăsire a unui contact familiar îl copleșește. Ad Astra are la bază o căutare în spațiu. Un fiu își caută tatăl pierdut de câțiva ani pe lângă planeta Neptun, într-o misiune de cercetare a vieții extraterestre. Deși nu se știe sigur dacă încă trăiește sau nu, astronautul Roy McBride pornește într-o căutare spațială care are o primă oprire pe Lună și apoi încă una pe Marte, de unde înregistrează un mesaj audio emoționant pentru tatăl său,
în speranța că acesta îi va răspunde. Dad, I'd like to see you again. I recall how we used to watch black and white movies together, and musicals were your favorite. You should know I've chosen a career that you would approve of. I've dedicated my life to the exploration of space, and I thank you for that. So I hope we can reconnect. Your loving son, Roy. Transmission sent. Awaiting response. Căutarea sa continuă și după mesajul transmis și îl împinge pe Roy într-o călătorie în spațiu unde este forțat să aibă monologuri interioare pentru a putea ajunge să aibă un ultim dialog cu tatăl său. Tatăl meu a murit în 2018, cu un an înainte de apariția filmului Ad Astra. Din păcate nu l-a prins, dar știu sigur că i-ar fi plăcut, pentru că era fan Brad Pitt. Cu siguranță i s-ar fi părut interesantă ideea de pirat spațial pe lună. Am fi discutat împreună despre asta, sau despre zborurile comerciale către lună, sau despre cum a fost filmată scena asta. Mereu am marcat momente din viața mea prin filme. Cum eu și tata ne aminteam anumite scene și spuneam replicile personajelor, cum îi cumpăram DVD-uri cu filme noi când eram la facultate, cum după moartea lui mă obseda scena din Contact cu întâlnirea de pe Vega. Mă gândesc des la câte filme faine nu o să mai vadă, dar mă bucur enorm pentru cele pe care le-am descoperit împreună. Și deși nu ăsta e scenariul SF pe care îmi doream să-l împărțim, poate în marea schema lucrurilor, un mesaj mic aruncat în vid își găsește calea și destinatarul, oriunde s-ar afla el. De când ai plecat, lumea întreagă s-a întors pe dos. Și lumea mea s-a micșorat odată cu restul. Îmi amintesc când mă desenai sau când îmi fredonai melodii. Încă ascult Deep Purple. Încă ador ciocolata. Încă mă uit după stele și planete noaptea. Numele meu a ajuns pe Marte, gravat într-un microchip pe robotul Perseverance. Cred că-ți imaginezi ce a însemnat asta pentru mine. Aș vrea să te revăd. Și când o să se întâmple, fie că o să fie pe Vega sau undeva prin Andromeda, promit că o să ne uităm la un film bun și o să bem o cafea cum îți place. Până atunci, Godspeed. Trimite. Eu sunt Aura. Mulțumesc pentru vizionare.